un nou gadget intră de astăzi în familie, la colecție, și anume un wireless battery pack. O baterie externă de la Samsung și cu încărcare wireless. Pentru ce e această baterie? Pentru dispozitivul care și filmez, deoarece aceasta folosește Type-C bateria, iar dispozitivul care filmez este un iPhone care folosește Lightning, astfel că trebuie să stau mereu cu încărcătorul după mine. Așa, la nevoie, iau doar bateria după mine și încarc și dispozitivul extern, un alt Samsung, dar și iPhone-ul în același timp. Așa arată dispozitivul. Ne aflăm în mall Promenada Sibiu. Toamna ce l-am cumpărat de la eMAG la prețul de 249,99. Un preț destul de mare, zic eu. Dar la Altex s-a scumpit de pe o zi pe alta, pentru că vreau să iau de la Altex, dar ce să vezi, au mai pus încă 10 lei peste noapte. Așa că am preferat să-l iau totuși de la eMAG la 249, scutiți 10 lei pe același produs. Acum rămâne să-l testăm, să vedem cât de repede încarcă. Promite teoretic 25W încărcare super fast charge dacă îl conectez la USB Type-C sau 7,5 prin wireless, adică valorile la care sunt obișnuit în viața de zi cu zi, iPhone-ul încărcând prin fir cu 20W și cu 7,5 prin wireless. Încă scrie și aici Galaxy and iPhone. De ce mi-am luat această nouă baterie? Că mai aveam una, nu? De 20.000 chiar, cu toate porturile și tot ce vrei. Mi-a arătat și procentaj și... Asta spun, cu tot ce vrei. Ei bine, într-o excursie aproape recentă, am ajuns la concluzia că acea baterie nu mi-încarcă iPhone-ul. Și a trebuit să aștept să ajungă la priză ca să pot să-l mai încarc. Și-am arătat multe momente în care puteam să le pozez sau să le filmez. Practic, acea baterie doar îmi ținea telefonul în viață. Acest iPhone cu care filmez, nemai făcând și încărcarea în plus. Așa că a fost un fel de telefon fix. Asta promite să nu mai am aceleași probleme. Țin cont că este și wireless și pot să-mi încarc și telefonul și căștile și orice dispozitiv wireless. Deci, sper să se ține de cuvânt. Avem aici câteva detalii. Dacă le și focusează. Și aici. Nimic impresionant la carcasa exterioară. Rămâne să o testăm dispozitivul din interior, să vedem ce știe și ce poate și dacă se ține de promisiune. Până atunci, de aici, din Promenada Mall din Sibiu, bye pe Mac, v-am salutat!